Suntem la lacul 3 din cartierul Între Lacuri. O zonă cu extrem de mult potențial neexploatat. Din păcate, în această zonă nu s-au făcut schimbări de foarte mulți ani. Primăria nu a vrut să construiască niciun loc pentru pescuit, așa că locatarii zonei s-au săturat să aștepte după aia și și-au construit ei un ponton. Dar după cum vedeți, dacă mai stăm mult aici, picăm prin el. Primăria nu a vrut să pună nici măcar un gunoi, să amenajeze un pic zona pentru pescuit, că chiar e foarte liniștită. Așa că oamenii și-au făcut aici un gunoi improvizat, dar nu cred că mai a fost curățată pe aici de mult. Putea mortăciune. Până și pontonul ăsta, care e foarte des folosit, deci lumea trece pe aici zilnic cu sutele să meargă la Iulius Mall, stă să cadă, e foarte șubred și se mai rup din când în când câteva scânduri pe aici, dar locatarii, cum am zis și mai devreme, schimbă și fac ei ce trebuie. Și scările chiar de după ponton, dacă plouă un pic mai tare pe aici sau vine o furtună, e efectiv imposibil de urcat, pentru că aluneci foarte tare pe ele. În acest moment ne aflăm într-un parc fix lângă lac, făcut în anul 2011 de primăria municipiului Cluj-Napoca. După cum vedeți, acest parc dispune de un teren de basket, apă potabilă, aparent și băi, dar din păcate băile nu sunt folosibile. Dacă vă uitați acolo, sunt mese de ping-pong și topogane și locuri de joacă pentru copii. Copiii veneau aici mai de mult să se joace, erau foarte fericiți, veneau cu sutele pe zi, dar mai nou parcul începe să arate ca un cimitir și nu mai vrut. Am descoperit parcul ăsta în urmă cu câțiva ani, eu cu câțiva prieteni care cred că în fiecare zi am venit aici și din motivul ăsta am ales să filmăm despre acest parc, pentru că în primul rând am vrea foarte mult să se facă niște mișcări asupra lui. În ciuda faptului nenumăratelor minusuri despre parcul ăsta, chiar e un parc foarte bun. Nouă ne place să venim aici, să stăm la o poveste în foișor. E foarte liniștit și priveliștea pe care o ai, mai ales seara, e neexplicabilă. Încă un plus foarte mare la parcul ăsta e că e destul de izolat. Și aici mai vedem câteodată seara cu o boxă, dar putem să ne simțim bine, pentru că blocurile sunt la destul de multă distanță și nu deranjăm pe nimeni. În ciuda faptului nenumăratelor lucruri... Nu. Stai. În ciuda faptului nenumăratelor minusuri în ciuda faptului nenumărat... Bă, nu vrei să mergem pe acolo, pe la... în direcția aia, pe la pescare aia. Du-te. Doamne, iartă-l pe tata.
I-ai dat? Nu ai dat. Băiatul, nu casa. Tu nu te-ai aruncat, bă? Am început exploatarea de minereuri de argint. Fii atent, bă, faci un cadru de acolo și tragi de aici. Din de grafuri.